Daniel Iordăchioae a acceptat o provocare pentru care chiar a avut nevoie de curaj. A coborât de pe scenă și a ajuns în stradă ca cerșător. A cântat la metrou și vocea lui inconfundabilă a stârnit reacții la care nu s-ar fi așteptat niciodată. Și la finalul experimentului, Daniel Iordăchioae a ajuns la concluzii surprinzătoare. Vedeți astăzi această experiență cu totul și cu totul inedită. Imediat o comentăm. Până atunci, priviți cu mare atenție. Două ore. Atât a stat Daniel Iordăchioae la machiaj, ca și cum s-ar fi pregătit pentru un film cu efecte speciale. Când s-a văzut în oglindă, nu s-a mai recunoscut. Înainte de a se așeza la gura de metrou de la Piața Romană, ne-a mărturisit cum se simțea. Sincer, acum, n-aș vrea. Nu i-aș dori nimănui. Îți dă o stare așa de... te face mic. Nu la propriu, evident. Așa, neînsemnat, așa. Când am făcut o probă acum, am venit de la mașină până aici și trece lumea pe lângă tine, de mare puțin și se izbește în tine. Deci ești o cantitate neglijabilă la propriu. Da. Să vedem acum să mă bage în seamă când o să cânt. Poporul român e un popor mai cu frica lui Dumnezeu, așa... Nu știu... Mă rog, stimați români, nu facem ceva rău, ba dimpotrivă. Eu o să cânt cetățenilor care o să treacă pe lângă mine, pentru că, iată, acum două zile a fost sărbătoarea de dragobete și o să le cântăm ceva de dragoste. Evident, cu această deghizare la purtător, asta ca să vedem dacă oamenii au vreo reacție la ce se aude mai mult, că ce se vede, am zis adineori, că e mai mult pe minus. Și atunci să vedem dacă au ureche muzicală, dacă au simț artistic. Hai să vedem, lasă. Hai să vedem. What is a man? What has he got? When not himself, then he has not to say the things that truly feels and to it my way. Necazul, că nu erați așa. Vă mulțumesc mult. Mă duc aminte de dumneavoastră. La mulți ani de Sfântul Dragobet. Avem o emisiune și colegii mei... Semănați, știu cine sunteți. Cine este? Vă mulțumesc. Știu cine e. Vă mulțumesc mult. Nu, că știu cine e. E... Asta demonstrează că aveți prieten suflet. Prieten cu Temișan. Și asta, vorbeam cu niște tineri, zic, place... domnule, dar eu îi cunosc, cum se poate să decadă în halul ăsta? Mulțumesc. Ați recunoscut imediat vocea, nu? Nu am recunoscut. Am auzit o voce plăcută, m-am gândit că o cunosc de undeva și că persoana pe care o nu mai țineam minte a decăzut foarte mult, m-am gândit eu, din cauza drogurilor. Și chiar vorbeam cu niște tineri, că mă întrebau, cântă? Zic, da, cântă, nu e playback. Da, și acum, da, mă impresionează foarte mult când tinerii ajung rău. So I come back again. Ce faceți lucrul ăsta? Că știu că sunteți... Tell me, dear, I love song. Mai puțin. Nu mi-am dat seama că am întrebat de ce face lucrul ăsta, că știu că este ok, nu duce lipsă de ceva anume. E în postura de cerșetor și nu e cazul, dar mă bucur foarte mult că totuși... Mi-am dat seama de prima dată. Normal că este domnul Daniel Iordăchioae, pe care l-admir foarte mult. La mulți ani de Sfântul Dragobete! Mulțumesc frumos! Să fiți iubită! Sănătate!
Marea Albastră a fost melodia care a stârnit cel mai mult interesul trecătorilor. Daniel Iordăchioae punea suflet în fiecare vers. Trecătorii se opreau uimiți. Câțiva l-au recunoscut, dar cei mai mulți se uitau fermecați și chiar îl filmau cu telefonul. Mă-ntorc la tine iar și iar, Mare Albastră, cum se întoarce valul tău veșnic la mal. Mă-ntorc la tine iar și iar, Mare Albastră, cum se întoarce valul tău veșnic la mal. Țărmâna, vă place muzica populară? Știu să cânt și populară. Sărumine, vă place muzica pop sau populară? Sau rock, vă place muzica rock? Pilane, pietele, armane, frumos cântul cu bălanul. Ai frumos cântul cu bălanul, păcracă, dă-mă ghiranul. Hai și cântă ca un dușman, dă-mă de jos, de pe cal. La mulți ani de Dragobete! Fiți sănătoși! Plouă încet, încet, plouă și-mi este dor de ochii tăi, căprui. Bună ziua! Îmi e dor. Ce m-a impresionat? Faptul că mi se pare un om al străzii. Mulțumesc. Și ani de Dragobete. Mi-a plăcut cum cântă. Vi se pare sau nu vi se pare un om? Nu mi se pare un om al străzii. Dar nu v-ați dat seama despre cine este vorba? Nu, este un cântăreț. Daniel Iordăchioae, vă spune ceva? Da, el este? El este, da. Nu pot să cred. Este cumva machiat? Da. A. Haideți să mergem să... Am recunoscut vocea. Da, e ok, dar parcă era mai slab. Și unde dragoste nu e, nimic nu e. Nici soare nu-i. Un moment impresionant a fost apariția lui Tommy Weisbuch, finalistul din echipa Marius Moga de la Vocea României. Încântat de vocea omului străzii, a scos chitara și a început să cânte alături de el. La final i-a dat 10 lei. Habar nu avea că stătuse alături de Daniel Iordăchioae. Cu cine este tatăl face de lângă el acum? El de la Vocea României. A fost în final. Daniel, mă bucur. Din ce ton era? Cred că o cântam din La major. Cred că e ca în sus. Where you'd know I can be found, sitting home all alone. If you can come around, I had at least please telephone. Don't be cruel to a heart that's true. Daniel Iordăchioae a impresionat pe toată lumea în rolul său. O mulțime de oameni s-au oprit cuceriți de vocea sa. Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me dear that you're lonesome tonight. Oh, are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray
to a brighter sunny day. Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? Ah, m-a prins. M-ați recunoscut? Bineînțeles. Da? Da, și Puștul l-am recunoscut și pe Daniel. Vă place cum cântă așa împreună? Da, da. Puștul parcă cânta undeva în centru vechi, știam că este... Dar la ce v-ați gândit când l-ați văzut pentru prima dată pe Daniel Iordăchioi în ipostaza aceasta? În primul rând m-a atras vocea de a-mi întors capul și după aceea când m-am uitat mai atent i-am văzut ochișori. Și e inconfundabil. L-ați văzut așa deghizat, v-ați gândit că e deghizat sau că a ajuns rău? Nu. Nu, m-am gândit că trebuie să fie ceva pe undeva cu el. N-aș vrea să ajung așa în niciun caz. Ai fost la televizor? Simțit, da. Bravo! Dar eu te respect foarte mult pentru ceea ce faci, pentru că și eu făceam exact ca tine. Și mai de aceea... Mulțumesc! Mulțumesc! Și să ai baftă și ai grijă de tine. Dar și tu la fel. Da, și să nu te străzi să nu faci prostii în viață. Eu nu uit de unde am plecat. Bravo! Asta e diferență. Bravo! Și bravo. Eu știu, bine, mă, că știu. Bravo! Bravo, baftă! Câțiva trecători l-au recunoscut pe Iordăchioaie. Una dintre persoanele care și-au dat seama cine cântă a fost o doamnă de la o ceasornicărie din zonă. Oh, please stand now. Stand by me. Stand by me. If the sky that's to the pole. Când plimbam câinii pe demerari, aveai un husky? Da. Sunt Mirela, aveam un portughez de apă, Fabi. Da. Mai trăiește? Nu, dar mi-a eutanasiat acum 2 ani. Da. Al tău ce face, mai trăiește? Nu. Nu mai trăiește. Mai ce mă bucur. Și zic, nu se poate să uiți temerarii, că acolo ai stat. Da. Ce faci aici, cu ce ocazie? E vreun gag? E, da. Bine, îi spuneam și soțului meu, prima dată citeam și zic, nu se poate, băi, dacă nu le recunoști pe Daniel, zic, nu ești român. Și m-am dus să te caut. Mă bucur că te-am văzut și toate... La mulți ani de Sfântul Dragobete. Asemenea. Să rămână. Mulțumesc, la mulți ani. L-ați recunoscut? Da, am stat în Berceni. A locuit alături în Berceni. Și plimbam câini împreună. Și v-a recunoscut pe dumneavoastră? Care a fost prima reacție când l-ați văzut aici în stradă, așa deghizat? Niciuna, pentru că îl recunosc. Dar v-ați gândit că a ajuns rău, că a ajuns nu, să cânt... Nu, în niciun caz, nu. Un om ca el n-avea cum să ajungă rău. Un moment extraordinar de emoționant a fost când un bătrân s-a oprit, a stat să asculte, a căutat apoi în portofel și s-a apropiat de Daniel Iordăchioaie să-i dea un bănuț. Mulțumesc mult de tot. Mulțumesc, o să... Eu vă cânt fără să-mi dați bani. Mulțumesc mult, sănătate și dumneavoastră. Mulțumesc. Vă mulțumesc mult, sănătate multă. Imediat după ce a plecat bătrânul, o adolescentă s-a apropiat de Daniel și l-a rugat să îl îmbrățișeze. Și alți oameni au rămas fascinați. Poți să te îmbrățișez? Da. Mersi. Mulțumesc. M-am uitat un timp mai îndelungat și după aia chiar am realizat cine era. Și atunci mi s-a părut chiar așa cum mi s-a părut ceva, cum treceau oamenii așa indiferent și nici măcar nu se opreau să vadă. Că inițial m-a oprit vocea și spectacolul și când am realizat chiar am vrut efectiv să-l îmbrățișez. I-ai recunoscut vocea? Da, și m-am uitat și la ochi și am realizat că era el. Foarte rar vezi așa ceva sau ce se întâmplă să întâlnești o vedetă pe stradă sau ceva. Cu atât mai mult să cânte la gura metroului, exact. Nu? Mai ales și costumat și foarte puțin dându-și seama. În viața mea vei rămâne un trecător, un actor grăbit,
care spune replica și apoi adunecat zâmbind. Un actor grăbit care a și uitat ce a rostit pe scenă. Un actor grăbit, un actor grăbit care a și uitat ce a rostit pe scenă. Și acum cântecul de final. Ia, ține tu asta. Ține eu asta. Woo! I feel good. Da na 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 na. I feel like I would. Da na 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 na. I feel good. Na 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 na. I feel like I would. Na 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 na. So, so good, bop, bop, so good, I got you, bop, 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 la revedere, mulțumesc mult! Sănătate! La finalul experienței, Daniel Iordăchioaie s-a arătat foarte impresionat și a tras și câteva concluzii. A doua oară nu mă mai prindeți. Deci e un sentiment crunt. Da, mă rog, n-aveți cum să înțelegeți și nici nu am cum să explic. Este îngrozitor. Îngrozitor. Să fii nimic și să încerci să faci lumea să se uite la tine, cumva, pentru că teoretic ai murit de foame, este, vai de capul meu, dar sentimentul ăsta pe care l-am trăit azi, n-am să-l uit în viața mea. Un sentiment, gândește-te că ești artist, pentru că s-au întâmplat cazuri. Și n-ai ce să faci, îți calci pe mândrie, pe orgolii, fiindcă nu, mori de la propriu de foame și trebuie să faci lucrul ăsta. Deci îmi dau lacrimile acum. Da, ce, na, o situație foarte delicată. Când erai acolo jos, nu știu, probabil că te-a marcat și pentru că te-ai gândit cum ar fi, Doamne ferește, vreodată să ajungi în acea situație sau cum? Da, sunt marcat pentru că știu că am și am avut colegi care au trecut prin momente de genul ăsta atât de cumplite. Înțeleg de ce alți colegi aleg să își curme zilele decât să ajungă așa. Da, e... Deci nici nu știu ce să spun, pe cuvântul meu. Deci nu-mi găsesc propozițiile cu noi, mă. E în capul meu acum, foarte... Sunt foarte răscolit așa. Plec un pic mai liniștit acasă, fiindcă am realizat că lumea nu e chiar atât de nepăsătoare. Aveam convingerea asta. Ai strâns și banii astăzi? Da, am strâns bani că, na, până la urmă a fost unul din mobilele crimei, ca să zic așa. Îi numărăm și îi donăm? Sau exact, cum facem? Îi numărăm și îi donăm în emisiune. Da, ai grijă de căciula mea, te rog. Am, hai să te ajut așa. 6 90 de lei. Eu am făcut 1 milion în mai puțin de o oră. Voi vă dați seama câți bani aș fi putut să am eu acum dacă făceam asta de mic copil? Ha? Bă, prost am fost. Bă, cuvântul meu. Oamenii care au făcut gestul ăsta și au lăsat banii au și plecat, au tăiat-o. N-aveam cum să... Le mulțumim, însă îi asigurăm că o să donăm acest milion. Vrei să mergem chiar acum să-i lăsăm? Aici în față, unui bătrân ceva, poate găsim? Sau... Ia, hai. Hai să facem gestul. Lasă asta acolo. Uite doamna de aici. Exact. Sărut mâinile. Bună. Sărut mâna. Eu am strâns astăzi niște bani, am cântat aici. A? Am strâns niște bani și vreau să vi-i dau dumneavoastră. Îi primiți? Ești băiatul, eu tătioaie, nu? Eu nu... Da, sunt. Poftiți. Da, mică. Eu nu văd și trebuie să mă operez de cataractă. Așa. Cândva am muncit foarte mult.
Dar acum m-a bătut Dumnezeu cu bătrâneță. Mi-a mai dat cineva săptămâna trecută în el să facă să-mi iau medicamente și până să ajung la ușă, i-a luat din buzunar. Că a văzut că i-a dat. Da. Eu vă mulțumesc că dumneavoastră sunteți așa drăguți și amabil. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Nici nu știu cum să pot să vă ajut altfel. Da? Dar nu știu cum să-ți mulțumesc că ni-i dai mie. Mamaia, aici, uite, Daniel Iordăchioaie ți-a adus 89 de lei, bani pe care i-a strâns într-o, în 40 90 de minute. 90 mai avem, uite aici, așa, niște mărunți. Bani pe care i-a strâns aici când a cântat la gura de metrou. Știu că toată această perioadă dumneata l-ai ascultat, eu te-am văzut. Când... L-am ascultat și cu lacrimi în ochi. Apreciez gestul, dar eu cu și pot, cum pot să-i mulțumim? Dar nu-i nevoie, aveți grijă de dumneavoastră, atâta trebuie să fac. Bă, dar prost, nu pot primit. Să fac decât să mă pun în genunchi nu, și nu, să nu, mă rog nu, pentru nu, cine nu, nu, nu. Și să cânt. Asta a fost un... În tot locul. M-am uitat pe aici prin piațeta asta și mă gândeam cui să-i dau banii ăștia. Și m-am gândit că pot să vă folosească cel mai mult dumneavoastră. Ai făcut cei mai mari și pomană și gest. N-am putut să stau mai mult, să stăm mai mult, că v-aș fi dat mai mult. E, pentru mine e gestul. Cam să-mi plăcesc, multă sănătate să aveți. Am să-mi plăcesc lumina. Dar din dar se face rai, știi cum e vorba aia? Dacă am face așa în fiecare zi, viața lor ar fi mult mai... Nu știu dacă neapărat mai ușoară, dar altfel, sigur. Dar mai fi atât de grea. Un gest umanitar. Da, da. E... Da, mă bucur. Dar, repet, n-aș mai face. Dacă mi-ai spune că mai vrea încă o dată să faci cu mine chestia asta, n-aș mai veni. De am trăit niște sentimente, lasă să le aibă și alții. Gata! Mi-ajunge! Puh!